Salutare și bine v-am găsit pe canalul FV Blog. În videoclipul de față aș vrea să reparăm o tastatură de la Logitech, model MK710, cauza fiind aceea că câteva taste nu funcționează. Deja le-am și depistat eu dinainte, sunt tastele D, C și N. Restul sunt în regulă, ar fi acest buton care seamănă cu eject, care nu pare să funcționeze, dar nu știu înainte dacă funcționa, dar oricum nu prea mă interesează acela. Deci am depistat 3 taste, mai mult ca sigur sunt trase întrerupte. Cel puțin așa am depistat eu când am desfăcut-o mai de mult și de asta am și lăsat-o într-o parte pentru că nu știam cum să rezolv problema. Între timp am descoperit o metodă cu această seringă solidă, lichidă, nu știu, e o soluție mai viscoasă spre lichidă, ce conține argint. Avem și instrucțiuni cum se folosește, am citit mai în amănunt, am înțeles că în momentul când e lichidă nu conduce curentul electric, dar când se evaporă acel lichid din această soluție, începe să conducă curentul electric. Vedeți că scrie în zona aceasta că devine conductivă numai după ce s-a uscat. Da. Deci această seringă conține argint. Interesant. Între timp am găsit și un site, ca să nu mai folosesc eu alte metode care mi-ar fi îngreunat mult munca să depisez mai repede acele taste care nu funcționează. Deci am găsit un site, se numește keyboardtester.com, nu fac reclamă, atenție, și în felul acesta avem și acel sunet dacă tasta respectivă funcționează sau nu. Să pornim tastatura, deci ESC, văd că nu apare, da, apare, vedeți că apare în verde. F1, F2, F3, un moment, mă rog, tastele respective de sus nu prea pot să le apăs pentru că coincide cu anumite comenzi, spre exemplu F4 să ieși din browser. Hai să verificăm tastele normale, cele de jos. Tabul funcționează, numai că intră mie în conflict cu alte funcții. Deci verificăm literele. Dacă mi intrase mie cu altceva în conflict și a trebuit să... destul de dificil. Deci vedeți că hai să apăsăm direct tastele respective. Deci D nu funcționează. Alte taste, da, C nu funcționează, N nu funcționează. Vedeți că B funcționează, V funcționează. C, N nu funcționează. Anumite taste îmi intră mie în conflict cu alte comenzi și nu mai stau să le apăs pe toate. Bineînțeles că eu le-am notat separat, am făcut o poză cu tastatura și am hașurat tastele defecte. Adică tasta D, C și N. Hai să trecem la desfăcutul tastaturii. O întoarcem invers. A fost oprită, bineînțeles, scoatem bateriile. Avem foarte multe șuruburi, extrem de multe. Bine că toate sunt cam la fel, dacă am observat bine. Dar sunt extrem de multe. Și cred că ultimul șurub. Da. Mai sunt altele? Nu mi-a scăpat niciunul, nu? Ok. Întoarcem invers tastatura. Și credeți că am terminat? Mai sunt încă două. Astea sunt diferite, mai albicioase. Dar îmi place că celelalte negre sunt la fel. Asta e o veste bună. Iar cum se desface foarte ușor. Avem grijă ca acea chestie, această panglică, să o desfacem cu asta. Penseta. Gata. S-a desfăcut. Ok. Dăm tastatura într-o parte. Mă rog, parte de sus a tastaturii. Cam așa arată tastatura. Așa. Asta e mai greu de reparat pentru că traseele respective sunt pe niște folii din plastic.
Deci tastele cu probleme sunt pe undeva pe aici, oricum mi-am pus și poză pe ecran ca să nu mă încurc și știu că tasta D e pe undeva pe aici. Asta e caps lock, A, S, D e defect ăsta de aici, C e aici și tasta N este în zona asta. Deci astea sunt tastele defecte. Tădem chestia asta cauciucată. Dau într-o parte pe toată și observăm că este formată din două straturi. Sper să nu mă încurc. Bineînțeles că eu am încercat mai de mult, o prostie de-a mea, să repar cică și mai mult am făcut rău decât bine. Aici avem un traseu întrerupt, în zona asta. Pe partea cealaltă, da. Vedem că avem un plastic între. Hai să țin plasticul ăsta așa. Gata. În zona asta avem un traseu întrerupt. Să scoatem folia asta de aici. De aici până aici ar trebui să avem continuitate. Adică ceva de gen. Dar nu avem. Zona de jos e bine. Zona de sus nu e bine. O să curățăm puțin cu alcool izopropilic în zona respectivă. Aici. Păi nu faceți ca mine înainte, dar am folosit un pic letcon. Mi-am dat seama că e o mare porcărie ce fac și am renunțat la vremea respectivă. Da, a fost o mare prostie, să recunosc. Bine că am aflat de această soluție cu seringă. O să punem această soluție în zona aceasta. Sper să fie suficient. Foaia scrie că trebuie să așteptăm până la 10 ore. Păi cine așteaptă așa de mult? O să folosesc o metodă alternativă. Practic ni se spune pe foaie că putem folosi și stația de lipit dezlipit cu aer cald, dar la temperatură de 60 de grade. Păi nu pot seta mai jos de 100 de grade. E plastic, așa că o să suflu mai de la distanță. Și o să insist mai mult timp. După ce am folosit stația de lipit cu aer cald la 100 de grade, că nu pot mai jos, și suflant undeva pe la 4 din 8, am suflat cred că vreo 5 minute minim și s-a solidificat acea substanță, acea chestie lichidă, semi-lichidă. Practic a rămas cred că argintul respectiv. Să măsurăm cu multimetrul. Înainte avea pe undeva pe la 200 de ohmi, aveam foarte mult. Iar acum avem 3,5 ohmi. Hai să verificăm de aici. 4,5. Da, e foarte bine. Foarte bine. Mai avem o altă problemă în zona asta, litera C din zona asta. De aici nu avem continuitate. Deci de aici până aici, da. Pe aici pare să fie întrerupt. Da, e întrerupt. Hai să vă dau mai aproape. S-a pus chestia asta. Deci este întrerupt în zona asta aici. De aici până aici nu avem continuitate. Până aici da. Până aici nu. Deci, până aici da. Aici nu. Deci trebuie să punem puțină substanță în zona asta. Eu sper că se vede bine. Nu? Hai să punem un pic în zona asta. Gata. Iar acum folosim stația de lipit cu aer cald. Exact tot la fel, 100 de grade și suflăm de la 4 din 8. Și trebuie să suflăm aproximativ 5 minute minim. Dacă am suflat vreo 2 minute, hai să verificăm continuitatea acum. De aici. Perfect. Odată ce se va usca mai bine zona respectivă, va scădea rezistența. Deci de aici e bine, de aici până aici e bine. Mai avem încă o tastă, tasta N. Aici e tasta C
B și N. Funcționează zonele de sus, asta înseamnă că problema ar fi ori de aici, aici sau de aici, aici. Să verificăm. Serios? Am depistat problema? Am depistat problema, văd de ce repede, nu mă așteptam. Pare să fie întreruptă în zona respectivă. O să pun de jur împrejur până în punctul respectiv. Aici o să pun ușor. Și în zona asta, ca să fiu sigur. Deși doar aici e suficient, da? De ce nu? Și aici? Hai să punem toată zona asta aici. Până mai sus. Gata. Și acum folosim stația de lipit cu aer cald. Cred că am suflat câteva minute bune. O să mai insist puțin pentru a fi sigur ca să evaporă cum trebuie. Ar trebui să fie suficient. Să verificăm. Hai să dau pe continuitate, să auziți bipul respectiv. Da. E perfect. Mai verific încă o dată literele respective C și D. De aici până aici. 5 ohmi. Până aici. 9,5 ohmi. Așa trebuie să fie. Deoarece și de aici aici avem 3,8 până aici. Da, e bine. Așa pare să fie în regulă. O să mai aștept o perioadă să se usuce, o să mai insist puțin cu acea stație de lipit cu aer cald, înainte să pun plasticul acesta și revin. Sper să fi rezolvat. Nu se mai iese bine. S-a uscat. O să mai verific încă un lucru și traseele din zona aceasta, dacă e nevoie, dar mă îndoiesc. E pe partea cealaltă. E mai greu de măsurat, dar o să încerc. Unde trebuie să verific? Aici și aici. O să verific de aici, aici. Dacă avem continuitate până aici e bine. Iar în zona respectivă nu mai e nevoie la litera C, pentru că dacă aveam probleme, toată zona respectivă era cu probleme. Doar aici să verific. Pe continuitate. E bine. Și practic am rezolvat și partea respectivă. Da, cam gata. Hai să punem membrana aceasta. Așa vine, nu? Sau invers? Da. Punem panglica aceasta. Gata, a intrat. Punem tastele. Ce a căzut? A căzut chestiile respective. Era să pun fără ele. Căzuse astea. Să văd cum vine panglica. Da, vedeți că agață acolo. Pare să fie o problemă des întâlnită la tastatura asta. Tot agață. Acum a reușit. Oricum o să fie un pic de formă. Doar pentru test. Punem un șurub aici. Și unul aici. Așa. Iar acum să testăm tastatura. În sfârșit. Știm că literele D, C și N erau defecte. Să vedem acum. Nu mai e defect. Litera C e bine și litera N e bine. Gata, am rezolvat. Tastatura este funcțională în sfârșit. Hai să punem partea asta înapoi. Capacul bateriilor și urmează să înșurubăm șuruburi
Sunt foarte multe la număr. Și ultimul șurub în zona asta. Gata. Tastatură reparată. Concluzia mea este că dacă aveți o astfel de tastatură cu membrană în care unele taste nu funcționează, folosiți asemenea pastă din argint, ce conține argint. Nu fac reclamă, însă o să vă pun link în descriere pentru orice eventualitate. Mare atenție că la început îți dă senzația că nu ar fi bună, însă trebuie să așteptați să se usuce pentru a deveni conductivă, pentru a conduce curentul electric. Și cam aici să termin acest clip. Dacă vă place acest gen de conținut, nu uitați vă rog de butonul like, să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja și vă aștept pe data viitoare. Toate cele bune, la revedere!